Bună, Leu, și bine ai venit la citirea ta pentru următoarea perioadă. Menționez faptul că este o citire fără timp, așadar momentul în care tu ai intrat pe această citire este acel moment în care Universul dorește să îți transmită un mesaj extraordinar de puternic pentru tine. De asemenea, citirea este valabilă pentru toți cei care aveți luna, ascendentul, nodul nord sau orice altă legătură cu acest semn zodiacal. Iar dacă ești interesat de cineva cu marcaj pe leu, ești binevenit la această citire. Să vedem așadar, dragi lei, wow! A început deja citirea. La baza pachetului avem o arcană majoră, arcana majoră îndrăgostiții, care vorbește aici despre o legătură cu zodia Gemeni, despre o decizie importantă pe care tu o ai de luat. Mai avem arcana majoră puterea, care este cartea ta. Este clar că ești într-o perioadă în care ai parte de o provocare. Ceva din inima ta strigă foarte tare și te ghidează pe un anumit drum. Îndrăgostiții vorbește și despre un suflet pereche. Da? Această carte înseamnă și așa ceva. Avem și 8 de bâte. Este clar aici o atracție foarte, foarte mare. Ai o pasiune față de un domeniu, față de o persoană. Îți dorești să te afirmi, îți dorești să fii extrem de bine văzut de către ceilalți și vei reuși. Vei reuși. Prima carte dintre tine și ceilalți este această carte, un 3 de cupe. 3 de cupe care vorbește despre o bucurie între tine și o persoană. Dar în această combinație m-aș gândi că unii aveți de ales între 2 sau 3 persoane dragi sufletului vostru. Fie că discutăm despre 2 iubiri, fie că discutăm despre rude și persoana iubită. Pentru alții este vorba despre prieteni sau nu știi ce să alegi. Plăcerea, da? Sau emoția sau iubirea, pentru că sunt lucruri diferite. Sunt lucruri diferite. Un eveniment important văd între tine și o anumită persoană, o căsătorie, un angajament serios, o întâlnire frumoasă, da? Însă și o bucurie mică. În mintea ta avem un 4 de cupe, ceea ce înseamnă faptul că tu nu ești foarte deschis în fața unor noutăți, nu ești foarte deschis în privința unor lucruri care se petrec în viața ta. Ți se oferă o șansă, o oportunitate pe care tu în momentul de față ori nu o vezi, ori o respingi fără să o privești. Ești foarte concentrat pe ceva ce s-a întâmplat deja, ești foarte mult concentrat aici pe o altă lume, tu visezi la altă lume, tu vrei să mergi altundeva. Pentru alți lei văd că v-ați cam plictisit de ceea ce faceți voi la muncă sau v-ați plictisit de o situație anume. Este ca o stare de supărare, de indispoziție. Nu este neapărat o carte negativă, atenție, pentru că ea anunță șanse care vin către tine, dar pe care, uite, tu le refuzi. Tu le refuzi. În inima ta, regina de monede, o legătură cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Văd aici că în această perioadă ești foarte mult concentrat pe confortul tău, pe o sumă de bani, pe o casă, pe o mașină, pe un împrumut. E ceva ce costă mult. Tu îți dorești stabilitate materială, stabilitate financiară. Și vrei ca în același timp să te simți și bine. Vrei în același timp să fii și apreciat. Niște gânduri serioase pe care văd aici că le ai în legătură cu o relație, în legătură cu o persoană. Treci printr-o perioadă în care tu te răsfeți foarte mult, faci tot felul de activități doar pentru inima ta și asta e bine. Da? La baza manifestărilor tale, uite, este un 9 de cupe.
9 de cupe este cartea bucuriei, este cartea fericirii. Ești mulțumit, împlinit, tu ai tot ceea ce îți dorești. Dar simt aici că unii lei vă complaceți într-o situație și nu vreți să avansați, nu vreți să evoluați. E ok, e cald și bine acolo unde stați, e ok, dar mereu este loc de mai bine. 9 de cupe îmi spune mie și despre faptul că ar fi bine să apreciezi tot ceea ce tu ai în jurul tău, dar în principal din punct de vedere emoțional. Atenție pe cheltuieli, dragii mei lei, în această perioadă, pentru că văd aici că sunt mari șanse să apară probleme. Da? Să cheltui banii pe ceva ce nu ți este de folos. Tu îți dorești mulțumire, împlinire, văd că sunt șanse, dar e ceva ce nu funcționează, e ceva ce ție nu-ți place și o să clarificăm imediat situația. Mai departe, 6 de cupe. Trecutul bate la ușă. O legătură văd aici cu o persoană din trecutul tău, poate să fie un copil, o persoană mai tânără și văd din nou o energie de suflet pereche. Ai legătură aici cu persoane mai imature din punct de vedere emoțional, da? Trecutul nu te lasă în pace sau o persoană din trecutul tău nu te lasă în pace. Următorul mesaj, cavalerul de monede pentru tine. Cavalerul de monede vine aici în plan personal și îți spune despre faptul că ai un prieten, ai o persoană în jurul tău pe care tu te poți baza. Este o persoană muncitoare care își dorește o relație stabilă cu tine, își dorește ceva frumos. Dacă ești într-o relație cu cineva, văd că tu ai mai mult control asupra lucrurilor decât are această persoană. Mai văd aici, în egală măsură, și o relație la distanță. Văd pe cineva care se află într-un loc mai vechi sau o persoană care îți oferă tot felul de vești, cineva care te încurajează. Ai un copil sau ai un prieten aici care se află la un început de drum și care are nevoie de foarte multă susținere, mai ales din punct de vedere financiar din partea ta, sau are nevoie de ghidare, are nevoie să știe că e cineva acolo care îi oferă siguranță. Niște schimbări pe care le văd în viața ta personală legate de o mașină, de un drum, de o mutare. Ultima carte pentru tine este Arcana Majoră numărul 13, Moartea, care vorbește despre faptul că tu aici poți avea o legătură cu un scorpion, dar mai simți și faptul că în plan profesional, în viața ta, se produc niște schimbări foarte mari în momentul de față, care nu depind de tine. Atenție, nu depind de tine aceste lucruri. Și uite, ție nu-ți place, nu-ți convine acest element. Poate să însemne finalul unui proiect, finalul unei etape, un faliment a unei firme, dar dacă te afli într-o relație cu cineva, această persoană se află într-o perioadă de schimbări și chiar se gândește serios, ori să închidă relația cu tine, ori să încerce să o ducă la următorul nivel. Își dă seama că trebuie să schimbe ceva. Această stare de indispoziție sau această energie, cum că tu nu te deschizi la noutățile care vin către tine, la sfaturile care apar, la oportunitățile care apar, îi provoacă destul de mult pe ceilalți. Da. Să vedem, dragii mei lei, despre ce este vorba. Da? Să începem cu acest 3 de cupe, despre care vorbeam că înseamnă o bucurie mică, o celebrare, o legătură puternică, da, cu o anumită persoană, cineva care își dorește o stare de bine. Văd aici totuși o relație în care, atenție, ori cineva este extrem de fidel, nu înșeală și stă liniștit,
Ori este vorba despre faptul că aici unii dintre voi vă aflați într-o situație în care aveți de luat o decizie, v-am mai spus, între două situații diferite, între muncă și familie, iubire și viața profesională, între două iubiri, două situații și lucrul ăsta durează de mult timp, dragii lei, durează de mult timp. Dacă ești un leu singur, ai ocazia să cunoști pe cineva în cadrul unei petreceri, în cadrul unei întâlniri, dar vezi că este vorba despre ceva legat de o întâlnire într-un grup mai mic de oameni, deci este ceva mic. Mai văd aici o problemă financiară. Ți-am spus tu, parcă vrei să te distrezi, vrei să te simți bine, ceva nu-ți convine, ori nu simți suficientă apreciere. Da? Văd aici o persoană care evită, da, să ia o decizie, să semneze un contract, să se bage într-o relație. Dacă tu vrei ceva extrem de serios, extrem de stabil, îți spun clar că persoana de lângă tine nu este pregătită. Pentru că este imatură din punct de vedere emoțional sau este la început de drum, pe o carieră sau undeva anume și este greu să renunțe, este greu să facă aceste schimbări. Hai să vedem 4 de cupe. Vreau să văd ce refuzi tu aici și spre ce anume te uiți. Da? Hai să vedem ce refuzi. Cred că refuzi să renunți la un inamic sau la o persoană care nu-ți face bine. Da? Uite, refuzi niște reguli noi care se impun. Uite, refuzi acest noroc foarte mare care vine către tine, această eliberare pe care tu o poți simți. Unii lei chiar refuzați aici o responsabilitate. Hai să vedem spre ce vă uitați voi. Ia uitați, da. Voi vă uitați doar spre partea goală a paharului. Dacă au fost probleme în trecut, lăsați lucrurile așa. Sau văd aici că unii aveți o legătură cu zona medicală, deci pe acolo sunt niște probleme. În inima ta avem această carte de curte, regina de monede, care înseamnă o persoană generoasă, o persoană care are bani, este stabilă financiar. Vorbește și despre confort, dar și despre faptul că aici văd că ești foarte darnic cu cineva anume. Da? Vrei confortul tău, vrei bucuria ta. Ia să vedem. Uite, niște discuții care sunt aici foarte serioase, legate de o casă, de o sumă de bani, sau chiar discuții legate de o relație mult mai stabilă, mult mai serioasă. Parcă este o adunare de familie, uite, sau o adunare între prieteni, da? 2 bărbați, 2 femei, deci sunt lucruri aici care trebuie discutate. Tu ai susținere, da? Din partea celorlalți, chiar și ceilalți se bazează pe tine. Da? Și uite, ai o ghidare aici profundă, simt să-ți spun, din partea unei femei care este stabilă financiar, este o femeie căruia îi plac lucrurile scumpe, cineva care investește foarte mult în propria persoană. Dar uite, o surpriză foarte mare pe care o ai aici legată de o sumă de bani, legată de o nouă persoană, de un nou început, o nouă valoare pe care tu începi să o ai în fața celorlalți. 9 de cupe vorbește despre mulțumire, împlinire, liniște. Este acel moment în care tu ai tot ceea ce tu îți dorești. Doar că, așa cum spuneam, parcă nu apreciezi. Da? Te simți liber sau ai impresia că ai tot. Da? Dar, repet, atenție pe cheltuieli, atenție pe bani aici. Este bine să-ți faci plăcerile, dar să nu exagerezi. Dacă ești bărbat, văd o femeie supărată în legătură cu relația voastră. Iar dacă ești femeie, văd o supărare pe care o ai în legătură cu o relație. Fie e relația ta, fie pentru unii e vorba de o relație a unei persoane din viața ta.
E ca o eliberare, dar vine la pachet cu un final, cu o decizie importantă. Și aici ți se spune clar să te deschizi în fața acestei oportunități. Hai să clarificăm această arcană majoră, moartea. Discutam despre o legătură cu zodia Scorpion, dar e clar că lucrurile se transformă în viața persoanei dragi ție sau se transformă aici ceva legat de munca ta, ceva legat de viața ta. Da? Această transformare nu are cale de întors. Da? Pentru unii poate să reprezinte un faliment sau niște probleme, dar nu sunt legate de tine, sunt în exteriorul tău. Uite, aici tu afli de o transformare, se închide o perioadă, apare un nou început, o bucurie neașteptată, este ceva drept, corect pentru tine. 6 de cupe vorbește despre o persoană din trecut, cineva care revine în viața ta, dar și despre o legătură cu un suflet pereche. Uite, o nouă persoană sau chiar un copil, un nou membru al familiei, o persoană nouă în viața ta. Este cineva care îți oferă aici niște sfaturi, dar și din gelozie. Da? Uite. Sunt niște vorbe mai puțin plăcute pe care le primești de la o persoană din trecut. Sau dacă ești într-o relație cu cineva, acest suflet pereche îți va spune aici niște vorbe care nu îți vor plăcea. Cavalerul de monede vine cu o ofertă stabilă și este o persoană pe care tu te poți baza, doar că nu are la fel de multă experiență ca și tine. E cineva care se mișcă foarte, foarte greu. Iar pentru unii văd aici o persoană leneșă, da? Cineva care este foarte comod acolo unde este și de nicio culoare, nu vrea să schimbe, nu vrea să fie deschis, da? În fața unor situații. Dar uite, repet, tu aici vei avea un noroc foarte mare printr-o femeie. Sau chiar și o surpriză pe care o ai din partea unei femei. Depinde de situația în care te afli. Să vedem un mesaj din partea Arhanghelului Gabriel pentru tine, ce trebuie să cunoști. Recunoaștere. Tu primești apreciere și onoruri. Da? E bine să le accepti. Pentru că aici văd clar apreciere, văd bucurie. Să vedem și îngerii romantici ce vor să-ți transmită. Ți se spune în felul următor, să-ți cheme acel suflet pereche. Rugăciunile tale, afirmațiile tale și modul în care tu vizualizezi te ajută să deveniți împreună, da, să reveniți împreună, să vă împăcați sau te ajută aici să-ți cunoști acel suflet pereche. Este foarte important acest aspect. Și uite, din nou, da, acesta este sufletul tău pereche, iar unii vă aflați într-o pauză în momentul de față. Da? Sau, așa cum am spus, cunoști această persoană la o întâlnire, la o petrecere. Să vedem un ultim mesaj, dragii mei lei, pentru voi. Mesajul este în felul următor, că în acest moment lucrurile sunt în mișcare. Stai pozitiv sau rămâi pozitiv în legătură cu această situație. Dragii mei lei, gata, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc frumos pentru atenție. Nu uita să te abonezi canalului, să apeși clopoțelul, apasă butonul de like, funcții gratuite pentru toți și de asemenea te invit cu drag și la o altă citire dacă dorești să mai vizionezi. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.